Gata, am scăpat. Astăzi vreau să scap de culoarea asta dubioasă. Culoarea asta intermediară, la care am ajuns printr-o foarte lungă poveste, care încă se vede aici. O să vă inserez și video. Pe scurt, mi-am vopsit vârfurile, le-am decolorat și le-am vopsit verzi, de fapt cu un nuanțator, nici măcar nu era vopsea. Verdele n-am mai putut să-l acopăr cu nimic. Am încercat cu un roșcat foarte deschis, cu un roșcat închis. Într-un final l-am acoperit cu șaten. Era ok, dar voiam să mă întorc la culoarea mea. Și momentul nici că se putea să fie mai propice decât campania asta de la Buzzstore, Pure Color. Asta este o vopsea nouă. Bineînțeles că eu mi-am ales nuanța asta minunată. 7.7 Bright Cinnamon. Și despre vopseaua asta pot să vă zic că este un gel. Deci este, cred, prima vopsea sub formă de gel, care se aplică fără să curgă. Vom vedea împreună cum merge treaba. Ce mai vreau să zic despre blondul meu? Blond, vorba bine despre culoarea asta. Despre părul meu vreau să vă zic că are vreo, cred că 4 sau 5 zile de când l-am decolorat. Era alb la rădăcină și acum uitați-vă cum mi-a crescut. Mă enervează că crește așa de repede. Și că l-am decolorat de 2 ori, odată cu 3 pliculețe de praf de la Ladies, cu care l-am decolorat prima dată când am vopsit aici, încă se mai vede verdele. Și nu eram adică nu eram deloc mulțumită de rezultat. În ziua aia am mers la lucru cu șapca pe păr, pe cap. A doua oară l-am decolorat cu Sayos. Nici atunci n-am prins de tot, ce să zic. Măcar e cât de cât uniform. Nici nu mai contează, important e să prindă roșul ăsta peste el. Și ce să vă zic despre el? Despre Pure Color de la Schwarzkopf. Scrie așa: Hey girl, cunoști secretul unui păr minunat? Hidratarea. Ai citit corect? În special pentru părul vopsit. Vrei să fiu sănătos și strălucitor, nu-i așa? Vorbește părul. Atunci am nevoie să fiu hidratat. Pure Color, primul colorant permanent sub formă de gel de la Schwarzkopf, mă va menține hidratat după vopsire. Așadar, de ce nu încerci această formulă nouă sub formă de gel, care este ușor de aplicat? Love lots your hair. Apropo, culoare permanentă, acoperire perfectă a firelor albe, atingere uimitor de catifelată. După ce l-am distrus eu în felul în care l-am distrus, chiar aș vrea să văd catifelare. Așa zice că acoperă. Eu cred că mă încadrez niciunde cu părul ăsta. O să vedem ce o să se întâmple. În cutie avem așa aplicatorul cu oxidantul, dispozitiv de aplicare cu loțiune fixatoare, scrie pe el. Aici se bagă vopseaua, mă gândesc că știți. Se amestecă și se formează culoarea. Care conditioner, adică balsam. Asta e vopseaua mea. Gel colorant. Întotdeauna mă uit să scrie 7. Se scrie și pe tub codul, pentru că sunt oameni care le înlocuiesc în supermarket și n-aș vrea să cumpăr un roșcat deschis și să ajung brunetă. Instrucțiunile și mănuși de unică folosință. Și cam atât, deci nu e nimic care să ne sperie, cum am avut în tubul ăla de la Sayos. Atâtea chestii erau că trebuie chiar să citesc instrucțiunile. Aveam și praf, și cremă, și pudră, și de toate. Și balsam. Până nu m-am descurcat cât de cât. Încă nu vine să cred. Deci, în fiecare dimineață mă trezeam și îmi lua vreo 5 secunde așa să-mi văd reflexia undeva sau să mă duc la baie și să mă văd în oglindă și să zic, oh, God, ce am făcut. Acum mă voi întoarce la
portocaliul meu. Încă n-am maturitatea necesară să rămân la o culoare așezată, cizelată. Trebuie să mai fac niște experimente. Mai am încă un nuanțator mov. Deci mai facem. Ne mai facem de cap, că păr mai este. Uite, mai am cât de cât. Mai este ceva. Atât. Păr e murdar. Părul întotdeauna trebuie să fie murdar când aplicăm vopseaua. Să trecem la treabă. Wow. Chiar e gel. Și miroase bine. De obicei miros foarte necăcios. Ok. O singură temere am legată de vopseaua asta, că nu o să se aplice uniform. Bine, eu mai am de aplicat pe vârfuri, după cum bine vedeți. Încerc să întind cât de cât. Am reușit să termin un tub. Am și foarte mult păr. Încă mai am foarte mult păr. Acum fac chestia asta pe care o fac întotdeauna când mă vopsesc. Și anume, întind vopseaua de la rădăcină către vârfuri. Cred că dacă eram un pic mai chibzuită, mi-ajungea... Nu mi-ajungea, uite cât mai am. Câta claia. Deci până acum toate bune și frumoase cu vopseaua asta, dar nu înțeleg sincer de ce au zis că nu curge. Este gel. Și este un gel foarte lichid, nu e viscos. Și curge. Nu m-aș grăbi să mă laud că nu curge când ea chiar curge. Ok, am pregătit... Wow, inclusiv ăsta curge. Mi-am mai făcut o jumătate de amestec. Să văd cum fac. Să nimerez jumate din ăsta.